Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în cartea Esterei. Am ajuns la punctul unde vedem că nu doar împărat are dreptul de a face un ospăț. Am mers în Luca 15 și vedem această pildă unde fratele mai mare, când se întoarce acasă și este ospăț, el este frustrat, el suferă pentru că tatălui nu a făcut niciun ospăț pentru el și consideră că este o nedreptate. Însă răspunsul tatălui este uimitor. Îi spune, tot ce am este al tău. Tot ce am este al tău. Am văzut tot ieri că Scriptura spune, de exemplu, Pavel când scrie la Corinteni le spune, totul este al vostru. Voi sunteți al lui Hristos și Hristos este al lui Dumnezeu. Există o urgență să devenim maturi. Deja a deveni matur cere timp. Atunci nu mai e timpul de pierdut în a continua să bem doar lapte. Există urgența de a deveni matur. De ce? Pentru că dacă nu devenim maturi, lucrurile care sunt ale noastre nu le putem folosi pentru că suntem imaturi. Și nu este greu de înțeles. Un tată poate să spună la copilul lui, nu știu, de 5 ani sau de 6 ani, să-i spună, uite, mașina asta este a ta. Și nu vorbesc de mașina de jucării, vorbesc de mașina de vad. Și chiar este drept moștenitor. Dar pentru că este imatur, tata lui nu o să-i dea cheile și o să-i spună, ok, du-te, urcă-te la volan, pentru că este mașina ta. Nu. O să-i spună, este mașina ta, dar nu o pot conduce. Ești mic. Dar noi, Dumnezeu, Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, nu ne-a dat o mașină. Biblia spune că ne-a dat tot. Domnul Iisus vine și zice, nu te teme, turma mică, căci Tata a găsit cu plăcere să vă dea împărăție. Pavel vine în Corinteni și zice, totul este al vostru. Și tu o să-mi spui, dar eu când nu trăiesc ca și cum totul este al meu, este normal. Pentru că cât timp moștenitorul este imatur, nu se deosebește de un sclav. Adică nu se deosebește de cel care nu are nicio moștenire. Dar acest lucru e doar pentru o vreme, pentru vreme îndrumare către maturitate. Odată ce ai ajuns la maturitate, intri în posesia ceea ce este al tău. Avem nevoie să fim maturi. O să citesc un text. Pentru că vreau să-ți arăt cât de important este maturitatea. Și unele lucruri le înțelegem foarte bine prin exemple, prin ilustrații. Și în text care urmează, vom vedea doi oameni în același împrejurare. Repet, vom vedea doi oameni în același sau aceeași. Corectează tu, mulțumesc, domnul profesor sau doamna profesoară de limba română, într-o împrejurare la fel, așa spun cu alte cuvinte. Așa, doi oameni într-o împrejurare la fel, dar care vor avea două reacții diferite.
Ei sunt într-o împrejurare care este la fel. Sunt împreună, în același loc, în același timp. Se confruntă cu aceleași probleme, dar vor avea reacții total diferite. Și ce anume face diferența? Maturitate. În cazul care o să-l citim, o să vedem, ceea ce face diferența este maturitate. Maturitatea este așa importantă că chiar în viața reacțiile tale sunt determinate de maturitatea ta. Reacțiile mele sunt determinate de maturitatea mea. Hai să citesc. 2 Împărați, capitolul 6. Hai să fim atenți la ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. 14, versetul 14 citesc. A trimis acolo cine? Împăratul din Siria. Poți să citești mai sus și să vezi împrejurare. Este vorba de împăratul din Siria care vrea să aresteze un om care încurca planurile lui. Poți să citești și să vezi cum. Da, a trimis acolo cai care și o oaste puternică. Deci nu erau vreo 10 soldați. Era o oaste puternică, da. Au ajuns noaptea și au înconjurat cetatea. Slujitorul omului Dumnezeu s-a sculat dis de dimineață, a ieșit. Și iată că o oaste înconjura cetatea cu cai și cai. Și slujitorul a zis omului Dumnezeu, a, Domnul meu, cum vom face? El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei care sunt cu noi decât cei care sunt cu ei. Vreau să mă opresc mai întâi aici. Uneori poate ai crezut că este de vină împrejurare. Este vină dușmanul care te-a înconjurat. El este de vină din cauza frica care o simți. Din cauza descurajare care o simți. Dar nu ți-ai pus vreodată problema într-o altă perspectivă. Că poate nu este de vină dușmanul, nu este de vină împrejurare, dar este de vină cum o percepi tu. Sunt în același împrejurare. Unul zice, ce vom face? Cu alte cuvinte, suntem pierduți. Nu putem ieși din această situație. Suntem înconjurați, nu avem ce face. Și este în panică. Și celălalt este relaxat. E relaxat. Nu. O să-ți arăt. Este relaxat. Adică niciun atom de frică. E relaxat. Are timp să râdă. Are timp să facă glume. Deci vede armata inamică și este relaxat. Și spune, nu te teme. Ok, ambele sunt în același împrejurare. Ce face diferența? Maturitate. Celălalt era matur. Era așa de matur că știa să vadă dincolo de aparență. Un alt aspect al maturității. Să vezi dincolo de aparențe. Să nu mai judeci după aparențe, dar să judeci după dreptate. Același împrejurare. Unul în panică, celălalt relax. Celălalt prinde frică, celălalt zice, nu te teme. Celălalt zice, cum? N-avem cum să ieșim de aici. Celălalt e așa relax, zice, am și ieșit deja din situația asta. Am și ieșit deja. Ce face diferența? Maturitate. Avem nevoie de maturitate. Uite, hai să citesc un lucru.
Elisei se va ruga ca armata aceasta să fie lovită de orbire. Da? Și uite ce zice Elisei. Oh, Seigneur. Biblia zice așa. Biblia zice, vreau să citesc un text. La versetul 19. Elisei le-a zis, nu este această cală și nu este această cetate. Veniți după mine și vă voi duce la omul pe care îl căutați. Și i-a dus la Samaria. Relaxat. Nicio tensiune, nicio frică. Are și timp de glumă. După ce el se roagă și armata este lovită de orbire, se prezintă să se prezinte ca și ghid. Veniți, vă arăt eu omul pe care îl căutați. Și le duce în Samaria, unde ei sunt înconjurați de armata Israel. De ce? Maturitate. Acum, se întâmplă un lucru aici care l-am sărit din adâns, la care vreau să revin în câteva minute care mi-au rămas. Și aici aș vrea să vezi un lucru foarte important. Acest lucru, când le înțelegem, zicem, nu, Doamne, trebuie să devin matur. Nu mai vreau să fiu copil. Biblia zice așa. După ce Elisei spune, nu te teme căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei care sunt cu ei, cu siguranță slujitorul lui s-a uitat la el și a zis, cum adică? Și nu înțelegea. Tot așa de multe ori, ucenici nu înțelegeau ce Domnul Iisus spunea. Tot așa și noi astăzi nu înțelegem anumite lucruri care le spune Domnul Iisus sau care le spune cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că unele lucruri trebuie o anumită maturitate ca să le înțelegem. Omul acesta, Elisei se va ruga pentru slujitorul lui și iată rugăciunea lui, zice așa. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide ochi să vadă. Și Domnul a deschis ochi slujitorului care a văzut muntele plin de cai și de care de foc împrejurul lui Elisei. Da, e un text care de multe ori îl iau ca și exemple. Îmi place mult Ilie și Elisei ca și personaje din Vechiul Testament. Mult de învățat de la ei. Aici vreau să vedem un lucru. Elisei s-a rugat ca slujitorul lui să-i se deschide ochii ca să vadă. Percepția lui, Dumnezeu să se atingă de el, că percepția lui să fie mai clară, că percepția lui spirituală să se trezească, că ochii lui, ochii inimii care erau închis, să se deschidă. Și slujitorul lui, pentru a avea această experiență, ar trebui că Elisei să se roage pentru el. Și ar trebui o intervenție directă din partea lui Dumnezeu. El s-a rugat și Domnul a deschis. Deci ar trebui o intervenție din partea lui Dumnezeu. Dar aș vrea să vedem un lucru. Elisei, el nu s-a rugat ca să vadă. A vedea facea parte din starea lui de om matur. Știi că există lucruri pentru care te rogi tu acum. Există lucruri pentru care mă rog eu acum, care nu m-aș ruga pentru ele dacă eram matur. Pentru că ar fi parte din mine deja.
Elisei nu s-a rugat, Doamne, deschide-mi ochi să vadă. Ochii lui erau deja deschis. Era starea lui permanentă de a fi. Nu avea nevoie de rugăciune ca ochii lui să fie deschis. Erau deja deschis. Era modul lui de a fi. Era modul lui de a umbla. Era natural. Pentru că era matur. Și atunci el nu mai are nevoie să zic, Doamne, deschide-mi ochii. Pentru că face parte din el. Un om care este matur, nu că nu se roagă, dar există lucruri pentru care nu se mai roagă. De ce? Fac parte din cotidianul lui. Există lucruri pentru care nu se mai roagă. De ce? În maturitatea lui are acces la ceea ce este al lui și îl poate folosi. De aceea poți să citești tot în Cartea Regilor, poți să citești întâmplări de genul s-au dus la muncă. Nu, asta chiar o să citesc. Să vezi un lucru aici. Să vezi un lucru. Capitolul unde este? Poate la capitolul 4 și Biblia zice nu, capitolul 4. Așa. E în capitolul 6. Da? Versetul 4 citesc. A plecat deci cu ei, ajungând la Iordan, au tăiat lemne. Și pe când tăia unul din ei o bârnă, a căzut fierul de la secure în apa. El a strigat, a, Domnul meu, era împrumutat. Omul lui Dumnezeu a zis, unde a căzut? Și a arătat locul. Atunci li s-a tăiat o bucată de lemn, a aruncat în locul acela și fierul de la secure a plutit pe apă. Apoi a zis, ridică-l, și s-a întins mâna și l-a luat. Este o problemă aici. Și cel care a scapat se întoarce către el și zice, o, Domnul meu era împrumutat. Sunt în probleme. Oare Elisei se roagă aici? Nu se roagă. Zice, unde a căzut? Acolo, ok. A luat un lemn. Nu s-a rugat. A luat un lemn, l-a tăiat. L-a aruncat exact unde a căzut și fierul a plutit. Asta nu e rezultatul rugăciunii. Este un om matur spiritual care folosește lucrurile de care știe că este stăpân. Oh, nu vreau să minimizez rugăciune, dar vreau doar să-ți arăt cât de important este să ne dorim să fim maturi. Pentru că în maturitatea noastră, nu că nu mai suntem supuși lui Dumnezeu, dar maturitatea face că avem acum acces la lucruri care înainte, deși erau ale noastre, nu puteam să le folosim, pentru că nu eram maturi. Spune, Doamne, vreau să fiu matur. Cel puțin eu zic asta pentru mine. Vreau să fiu matur. Vreau să cresc. Există așa multe probleme în această lume. Lumea aceasta are nevoie de copiii lui Dumnezeu matur. Lumea aceasta are nevoie de creștini care pot aduce soluții concrete. Într-o zi am ieșit la evangelizare cu niște frați și am întâlnit un om și el ne-a spus, nu pot să, n-am timp, nici nu pot să mă concentrez să vă ascult, nu știu de câte zile nu am mâncat. Și am căutat ceva pentru el. Și această experiență mi-a vorbit că de multe ori tot ce avem sunt doar cuvinte, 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 cuvinte.
oamenii au nevoie de fapte, de demonstrarea puterea Evangheliei, de soluții, de rezolvarea problemelor, de vindecare, de eliberare. Oamenii au nevoie de asta. Și Dumnezeu care este mai înțelept decât noi toți a știut. De asta a zis, mergeți cu Evanghelia, dar vă dau și autoritate. Să ajutați oamenii problemele lor. Dar pentru a face asta, avem nevoie să fim maturi. Oh, Seigneur. Dumnezeu să te binecuvinteze.